Calin Petrisor, cum spune Barbara, își face apariția. Primit cu oarece ostilitate, am auzit niște huiduieli la momentul în care a fost pronunțat numele. Din Găiești, antrenat de Dan Mocanu, un luptător deja foarte cunoscut. Fighting out on the red corner from Ukraine, Taras Baba Yaga Natu! Da, e limpede, publicul e cu ucraineanul. Taras Naciuc, 24 de ani, la fel ca Petrișor. Baba Yaga Natu! 4 centimetri în plus pentru ucrainean. Palmares mai consistent pentru Petrișor. Este în joc centura ISCA, centura mondială ISCA, vacantă la această categorie, drept pentru care meciul este programat pe durata a 5 reprize. Il y avait un mail de Camille. Dans ma tête, ça résonne. Elle est charmante, cette fille. Je ne l'ai pas supprimée. J'ai attendu que tu le vois. Et là, j'ai pu t'admirer. En train d'imaginer sa voix. Elle fait pleurer les garçons qui s'attendrissent devant elle. Elle fait pleurer les garçons à qui elle ose dire non. Elle fait pleurer les garçons qui lui disent qu'elle est belle. Elle fait pleurer les garçons. Et elle a bien raison. Vizibilă diferența de înălțime în favoarea ucraineanului. Petrișor ...30 de victorii cu 5 înfrângeri, 12 meciuri câștigate prin knockout. Este cadru militar de vreun an și ceva. Sergent de infanterie, a făcut școala de subofițeri. Este angajat la o unitate militară în București. Se aude vocea lui Dan Mocanu. Petrișor încearcă să-l înghețuie pe ucrainean. Petrișor este un luptător imprevizibil. O tehnică foarte bună, dinamic, lovituri puternice. Bun! Un croșeu de stânga expediat de Petrișor și ucraineanul e numărat.
După nici 90 de secunde de luptă, a fost primul atac serios în forță al lui Petrișor. Răspunde la fel Petrișor după această serie a ucraineanului. Indiscutabil, Călin Petrișor este un luptător de valoare. O dreaptă care îl dezechilibrează pe ucrainean. Oho! Și s-a terminat, după cum se prezintă Taras Hnatiuk, nu mai poate reveni în picioare, este knockout. După 2 minute de luptă, Călin Petrișor îl zdrobește pe luptătorul ucrainean. I-a pierit zâmbetul de pe față lui Taras, care era foarte sigur de victorie, sala în picioare. Suporterii ucraineanului sunt efectiv muți. După ce l-au huiduit sănătos pe Petrișor la intrarea în sală, acum probabil că își rod unghiile nevenindu-le să creadă. Dan Mocanu, pur și simplu electrizat în spatele lui Taras. Formidabilă prestație a lui Călin Petrișor. Cel mai senzațional moment al acestei gale. Mă întreb dacă italienii vor mai chema astfel de luptători români în galele lor. Favoritul publicului, zdrobit pur și simplu de Călin Petrișor. For Keiho, the winner is, on the blue corner, Călin Petrișor. Păcat de această prezentare care strică frumusețea de evoluția lui Petrișor. De-abia a reușit să-l pronunțe Barbara pe românul nostru. Extraordinară prestația lui Petrișor. Campion mondial ISCA, Călin Petrișor, după o prestație fenomenală. 2 atacuri teribile. Primul soldat cu o numărătoare, al doilea knockout. Nici n-a avut ce discuta cu ucraineanul. Mulțumesc unității mele militare pentru susținere, toți colegilor, familiei mele, prietenii mele. Vă iubesc România! Bravo Petrișor, bravo Dan Mocanu. Superbă evoluția luptătorului din Găiești. Șoc și groază în sală, uimire totală provocată de Călin Petrișor la Torino.